Meciorul bun ce-a fost. Oi, numai de aceea am venit. Dar să mor eu, oare nu mă putea să urci în 6.000 în 2 minute? Am urcat de și în mașină. Dar n-am de unde, că din garaj am adus. N-am de garaj. Hai să vă dăm o... Stai mă că trebuie să văd unde să fiu după tine, amul da. Vrei să iau amendă pentru tine? Nu, îmi plătești cu 7.000, că vin. Dar n-aveți tapat. Ca ce n-am zis? Aducați model. Mai mare? Nu cred că vrei să aduci modelul ăla de avar. Ăla-i dosar pe rol. Vrei să mai pun asta. De data asta. Până poză. Doctore, ești beta. La garaj. Ce-ți fac să mă pui în casă? Hai să bine faci. Măcar fă și totul.